Salutare toată lumea, numele meu este David, iar astăzi ne aflăm iar la un episod cu Five Nights at Freddy's 2. Da, v-am promis că o să fac și hai să vedem ce ne reușește. Da, știu că am pus un videoclip unul după altul, îmi pare rău, dar acum nu e ceea ce trebuie să vorbim noi. Acum noi trebuie să ne jucăm și să câștigăm. Înțelegeți? Voi ce zic? Dar nici nu prea avem ce să facem, că trebuie mai întâi să plece ăștia. Da, și îmi pare rău că am avut lag la Agario. Dar nu am octacore, am doar quadcore. Cum v-am zis, îmi trebuie mini un S4, să n-am lag deloc. Sau măcar un LG G3, că ăsta mai merge, ia uitați ce lag am. Trebuie să sunt niște lini când mă filmez. Dacă aș avea și eu măcar 1,5 GHz sau 1,4 cât are iPhone 6. Oricum iPhone-urile, să vorbim despre iPhone, deci oamenii zic că iPhone e mai bun, dar e mult mai praf iPhone-ul, fiindcă nu poți să te joci cam nimica, fiindcă ai lag, ai S5, iPhone, era să zic iPhone Galaxy S5. Ne-am luat-o, e Foxy, sigur, că a venit ăsta. iPhone-urile au de ăsta procesorul mic. Au procesorul mic și nu putem să ne jucăm nimic. Deci mai bine fără iPhone. Și nu știu unde e ăla, că trebuia să fie aici. A plecat și sigur. What? Ce era ăla? Mi s-a părut că e Foxy sau cineva. Ăștia n-au plecat încă, dar mi se pare mie sau a plecat ăla și nu văd nicăieri. What? Ăla e Freddy după jos. What? Ce? Ce zici? Lasă-mă în pace cu hello-ul tău. Hello, Timișoara. Uite, l-a plecat ăla, ui. Mereu face așa nebună. Cine e asta? Cine era de acolo? Mi se pare mie sau pe cineva acolo. Ăla e Foxy. Și sigur vine peste noi. Unde e ăla? What? Gata, a venit ăla, ui, fii atent. Fii atent aici. What? Unde e? E asta aici, mă. De asta face așa? Sau? Uite-l pe Foxy sau cine e asta? E bearul ăla? Ba nu. Și e nebunul ăsta aici care se uită într-una la mine. Și mă enervează. Sigur murim. Dar nu vi se pare că data trecută când am filmat n-aveam lag așa? Ce s-aude? E ăsta, nenorocit ăsta aici. Ce-ore, mă? Ăla, dar cine mai e, mă, și ăla? Uite și pe asta. Nu vreau o prăjitură, te de aici, lasă-mă în pace. A plecat Foxy de aici. Ne-a lăsat în bace. A intrat asta aici, în vents. Ia mai lasă-mă în pace, te de aici. Bă, dar tu n-ai ce să faci? Nu e Foxy aici. Asta chiar mă enervează. Marș, mă, de aici. Asta de ce nu merge? What? Mi-a sărit inima din piept.
A sărit aia peste mine. Mamă, deci fiți atent să vezi ce vă căcați pe voi de frică la noaptea asta. Să vedeți, băi, deci să săriți peste partea asta, nu vă avertizez. Să vedeți ce vă speriați. Mamă, ce... Deci trebuie să fiu atent, deci nu mai trebuie să ne luăm noi după ăștia. Hai, trebuie să fim atenți. Ați înțeles? Deci am filmat 5 minute și până nu trec noaptea asta și o încerc a treia, nu mă las. Deci da, nu mă las. Hai să vedem ce facem. Mi-e frică. Deci mama, știi ce m-a speriat? Că nu știu de unde a apărat. Nu știu de unde a apărut aia. Rock, ce mai scrie pe aici? Party și Foxy, nebunul. Ăsta s-a fi mișcat aici? Nu s-a mișcat. Ce era asta? Nimic. Deci până acum trebuie să stăm calmi, chill. Că e 12. E unul, gata, au început ăștia să vină. Retarzii mentali. Deci ăsta cu baloanele nu s-a mișcat. Deci nu accept să nu fac progres. Adică să fac un videoclip și să nu fac progres. Deci dacă nu fac progres în ăsta, îl șterg și fac altul. Nu prea îmi vine să pun așa fail-urile. Deci asta trebuie mereu să-l punem. Nu știu dacă v-am mai zis. Trebuie mereu să-l învârtim, că dacă nu vine ea pe noi. Nu o pune niciunul. Cred că la 2 AM. La 2 noaptea. Nu știu, mi se pare că PM înseamnă pe meridian și AM înseamnă alături de meridian. Nu știu, habar n-am inventat-o pe asta. Da. Uite mai mici de acolo. Și a plecat iar retardatul ăsta de aici. Retardatul mental ce e. Îmi vine să-i rup capul ăla de prost. Mă așteau acasă. Du-te acasă de aici. Mă lăsați-mă în pace. Voi sunteți retardați, ă? Proști de mor. Ia uite, a venit unul. Sau nu e ăla. Dar cine s-aude? Că nu e nimeni pe învenți pe aici. Hi! Hello! E asta cu prăjitura care mă omoră adineori. Marș, mă! Și primesc mesaje pe Gmail sau pe e-mail sau pe ce o fi. Mă lași, mă! Gata, vine în Vents. Aici e. Eram sigur, păi dacă e proastă. Bă, da mă lasă ăștia, bă, ce e așa de grea noaptea asta, bă? Du-te încolo, odată mai încerc. Duceți-vă de aici, sunteți prea proști la cap. Retardați-lor ce sunteți, scotule, fă și tu nivelul mășoare. Că ești, zici că le-ai făcut și ca hardul, insane le-ai făcut și. Nu mai știi nici să te joci, îi perii copiii de îi faci praf. Știu că nu e pentru copii, dar sau pentru ce-o fi. Și ăsta e retardat rău, făcut nivelele atât de grele încât...
Și sper să mai strângem și noi like-uri, cred. Sau vizuri. Știu că n-am mai postat nici eu. Iar a plecat retardatul. Bă, retardatul, dacă mai pleci o singură dată și mai vine handicapatul la peste mine. Ma, uite așa să fac, uite așa, îți rup capul ăla și mă joc cu el fotbal. Păi ce în viața reală să vină un dinozaur de la, un dragon de la peste mine. Păi îl iau de gât și dau cu el de pământ. Și nu puteam să apăs pe asta, știți? Foxy! Retardatule, ești prost rău de tot. Până acum 2000 de ori m-a făcut. E atât de prost încât și... Ești prost rău de tot, pe bune acum. Să recunoaștem, sperii copii... Ești prea prost, copilule. Retardatule, nu copil. Tu nu ești copil, tu ești handicapat la cap. Ia uite-l! Băi, iar vine Foxy și ne mănâncă la cap. Ne apucă de cap și nu ne lasă în pace. Acum de la 2 o să înceapă să vină handicapații ăștia. Nu mai e Foxy aici. Dar știți unde e Foxy? Aici! Marș, mă, de aici! Hai! Marș! Amândoi au plecat-o. Pe bune acum. Oh, e retardat ăsta care nu face nimic, că e prea retardat. N-are cum să mă bată, ia să mă și aici. Aici nu e nimeni. Marș! Ia să auzim. Cred că a venit în Venți. Da, a venit în Venți. N-a venit. Oh, salut, Freddy. Salut, Foxy. Ești prea prost, Foxy. Îmi vine să mă omor când te văd. Zici că ești o măcă de vulpă de aia constipată. Că am mâncat prea mult cacat. Acum că retardatul ăsta la minte, vine pe mine. Asta e Foxy. Băi, ești nebun? A venit Foxy în Venți? What? Ia mai pleacă și tu din Venți. Tot în Venție? E retardat-o. Asta e chiar retardat. Asta e foarte prost la cap. Știți? E cam prost și așa e el de felul lui. Prea prost. Salut! Salut, domnule retard. Deci dacă mă apare Foxy în față. Deci imediat să vedeți instantaneu pun aia pe față. Mai e cineva pe Vențuri? Marș! Nu mă omoară, cred. Nu mă omoară, nu. Sau poate mă omoară, să iau să le față. Era sigur că mă omoară. What? Ce-i asta? Ce s-aude, mă, așa? What? Ce-i asta? What? Ce murătări de țime asta? Bă! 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 Ei! Par n-am ce-a fost asta, bă. Stai în filmare.